Astăzi vom reacționa la cea mai creepy întâmplare cu un vecin criminal și psihopat. Înainte să începem videoclipul ăsta, băieți și fete, vreau să fac un mic disclaimer și să vă spun că detaliile pe care urmează să le auziți și toate pozele și toate chestiile astea sunt 100% reale. Este o întâmplare 100% reală pe care a pățit-o un băiat pe nume Ivan din New York, desigur din America, da, știți, frate, că America e capitala nebunilor. Și i-a trimis foarte multe detalii despre acest caz youtuberului Mr. Nightmare și el a făcut un videoclip. Videoclipul se numește momentul ăla când vecinul tău foarte drăguț, care pare să fie o persoană bună, este de fapt un psihopat, băieți și fete. Deci, vă zic, este o să fie un videoclip foarte creepy și o să se intre în niște detalii foarte explicite, să spunem așa. Așa că, am zis disclaimerul ăsta. Dacă vreți, voi vă uitați în continuare, dacă nu. Hai să vedem care e treaba. Eu chiar sunt foarte curios care e povestea și mă gândesc, bă, de ce? Știți că Mr. Nightmare în general face videoclipuri cu mai multe povești. Pentru videoclipul ăsta, pentru povestea asta, face un videoclip full. Adică e o poveste ceva mai specială dacă a rezervat un videoclip pentru ea. Ivan. Ok, locuiește undeva în vestul New York City. From his hometown where he currently resides, to Orlando, Florida, to another city in western New York, and then finally back to his hometown. Ok, deci spune, fraților, că acest băiat pe nume Ivan în ultimii 10 ani a avut un parcurs ceva mai lung, adică s-a mutat din orașul în care s-a născut în Florida, după iar în New York, după nu știu ce. Ideea e că acum a revenit în orașul în care s-a născut. În orașul lui natal. Și că și s-a dus în mai multe apartamente. Nimic absolut special, adică a locuit, fraților, ca orice tânăr care încearcă să-și găsească calea în viață, a tot schimbat, apartament stânga, apartament dreapta, chirie, nu știu ce, nimic special. Ok, și după, fraților, ci că s-a mutat aici, s-a mutat într-un apartament care era în podul unei vechi vile. Vila asta, ci că s-a renovat și s-a făcut mai multe apartamente, într-un fel. Omul care avea vila a împărțit în mai multe apartamente și a găsit acolo probabil să stea în chirie. It was downtown in the neighborhood of the arts, an ideal place to live for young, artistic, creative individuals. Ok, deci că un loc foarte bun in the arts, acolo iar în America, un loc foarte bun pentru tineri care sunt creativi, care sunt artiști, care sunt nu știu ce. Ceva foarte bine. Ok, și s-a mutat acolo cu un prieten de-a lui din copilărie. Ok, deci că avea trei dormitoare. Ok, bun. Și avea nevoie de ăștia. As far as neighbors, there were two men who were likely a couple that always got into fights so loud that everyone in the building could hear. And on one occasion, one of them locked the other out of their apartment naked. And given that the mansion was across the street from a school, the cops were called. But as long as they didn't involve Ivan or his roommates, they would try to stay out of any of the drama. Ok, bun. Și cum îi zice, fraților? Deci a scris acolo că această parte din ceea ce a povestit acum a fost inclus ca să arate că Ivan nu e genul de băiat care să caute scandal. Primul an cât timp a stat acolo a fost un an foarte normal, mai erau doi vecini care se certau ca nebunii, dar Ivan nu se băga. El era un băiat la locul lui, era totul chill, n-avea nicio treabă. Dacă tu n-aveai treabă cu el, nici el n-avea treabă cu tine. After about a year of living there, a young couple, a guy and a girl in their late 20s to early 30s, moved into apartment 2. Ok, și după un an ce a stat acolo, un cuplu, cum îi zice, un cuplu de 20-30 de ani format dintr-o fată și un băiat s-a mutat în apartamentul 2, în aceeași vilă. Rețineți, băi și fete, el locuia în această vilă unde erau mai multe apartamente. Vedeți cât de mare e vila. Și că și la început erau niște oameni destul de prietenoși. Și că și de fiecare dată când se vedeau ziceau hai, nu știu ce. Ăștia, fraților, practic v-am zis, locuiau în aceeași casă, dar erau apartamente diferite. They were pretty decent neighbors for the first year to year and a half that they lived there. One day, Ivan came home from work. Deci că au stat acolo vreun an jumate, gen în primul an jumate cât au stat acolo, au fost niște vecini foarte buni. Însă într-o zi, Ivan a venit acasă de la muncă și și-a dat seama că cineva și-a pus niște mobilă pe chestia asta din față, știi? Adică, gen, practic se muta cineva, cred, sau pleca cineva. Ivan immediately assumed it was the couple in apartment 2 since they had an entrance to their apartment right on the porch. As he was getting ready to head into the building, the guy living in apartment 2 came out and introduced himself as John and told Ivan that he wanted to build a community within the apartment building. Ivan, being a people person and caring about his community, was initially all for this idea.
For the next few days, Ivan would come down after he got home from work and hang out on the porch since it was springtime and he wanted to enjoy the nice weather. He would sit on the couch on the porch and either read a book or work on his computer. Ok, băi și fete, și acum nu prea înțeleg ce s-a întâmplat, deși că băiatul de la apartamentul 2, bănuiesc că gagică-sul lui aia, cred, nu știu ce, a zis că vrea să facă o comunitate, adică vor să se înțeleagă între ei. Și ce zic, gen, vor să fie, nu să fie doar vecini, să fie prieteni. Și de acum, Ivan de fiecare dată când venea de la muncă, stătea la vorbă cu el și că Ivan ăsta era un băiat foarte prietenos, chiar era omul oamenilor, cum se spune, băieți și fete, și voia să aibă prieteni noi. For the time being, it seemed nice that the community porch was set up. A few days after he met John, Ivan found him and another one of his neighbors talking on the porch about something that happened. Someone had stolen another neighbor's motorcycle from the driveway. Hopa, ok, faci și gen e acolo, cum îi spune, băieți și fete, acolo pe, nu știu cum să zic, la intrarea în casă, ei acolo și-au pus niște măsuțe și-au pus o canapea ca să stea să vorbească, ca un fel de sufragerie. Și după, fraților, când a venit Ivan ăsta acasă, l-au văzut pe John și pe un alt vecin care, cum zice, vorbeau ei acolo și au zis că cineva i-a furat motocicleta unui alt vecin de acolo, din fața garajului. Everybody ended up having a small tenant meeting where they waited for the cops to show up and tried to make the one neighbor whose motorcycle had been stolen feel better. When the cops showed up, Ivan went up to his apartment and let the police do their jobs. The next day, when Ivan got out of work, he walked into his apartment and his roommate asked him about John, mentioning that he left gifts for every apartment. Everyone got something different. Ok, ia să vedem că acum situația devine ciudată. Deci a venit poliția, nu știu ce, vă dați seama, și după a doua zi, colegul lui de cameră, că știți că Ivan ăsta avea un coleg de cameră, l-a întrebat despre John, pentru că John ăsta, băi și fete, a lăsat cadouri la fiecare apartament și fiecare a primit ceva diferit. Omul ăsta a lăsat cadouri la apartamente? Dar cine ești, bă, tu, Moș Crăciun? Ivan and his roommate's gift was a shoebox filled with comics, books, toys and chocolates. Oh, ok, deci că apartamentul lor, adică unde stăteau aia doi, au primit niște comics books, da? Niște cărți de alea mișto, au primit niște jucării și niște ciocolată. O cutie de pantofi plină cu chestiile astea. The roommates agreed the gifts seemed odd, but at the Ce că ți se părea ciudat? Păi și mie mi se pare ciudat, frate, bă, ai 30 de ani, ce faci, mă, faci cadouri de-astea? What? N-are niciun sens. time, Ivan's odd gesture could still just be seen as friendly. But then Ivan's roommate told him something that started to make him uncomfortable about John. His name wasn't John, it was Sean. Oh, păi ăsta de unde știe? Deci că roommate-ul lui ăsta, fraților, lui Ivan, i-a zis că, bă, vezi că pe John nu-l cheamă John, îl cheamă Sean. Cum adică? Ivan considered the fact that maybe he misheard his name since they can sound similar, until he remembered that the guy even spelled out his name for Ivan as John when they first talked. Ok, și după ăsta inițial a crezut că a înțeles el greșit, că îl cheamă Sean, dar nu, de fapt, ăla i-a zis că îl cheamă John. Bă, dar stai puțin, fraților. De ce a zis care... Mamă, deci John ăsta e psihopat. Ok, că ne-a dat seama care e psihopatul din poveste. On that same night, Ivan's other roommate, who had moved in at the end of the previous year, came home after seeing his daughters and told Ivan that Sean was outside asking for him. He told him that when he was walking up to the building, Sean had come out from the shadows of the side of the building, wearing only a pair of shorts. He asked Ivan's roommate to have him come down and help him get something out of his trunk. After everything that was stacking up, Ivan knew there was no way he was going down there to help him. Something felt wrong to him, rightfully. Ok, deci ideea e față că roommate-ul ăsta lui John, că a plecat să-și vadă fiicele în juge și după s-a întors. Și când a ajuns acolo, fraților, l-a văzut pe Sean ăsta, John, cum n-ai mai cheamă, Sean, care era la mașina lui. Era doar în pantaloni scurți, în rest era dezbrăcat. Și i-a zis că să-l chem rapid pe ăsta, pe Ivan jos, ca să mă ajute să iau ceva din mașină. Și ăla nu s-a dus. Ivan woke up the next morning to go to work, and on his way out of the building, he stopped on his porch, and in the middle of his front yard was what Ivan described as a hobo garden. Sean had set up a bunch of garbage around a half-empty refrigerator that had the door ripped off. Uite, și că, fraților, când a ieșit, gen, nu s-a dus, vă dați seama, s-a trezit a doua dimineață, voia să se ducă la muncă, deja îl ignora pe John ăsta foarte mult și uitați-vă ce a făcut John ăsta. Ce e asta, fraților?
Ce-i chestia asta? Uite, ci că ăla este un frigider cu ușa ruptă, ăsta e o mini grădină. De ce a făcut asta? Bă, ce se întâmplă cu omul ăla? There was broken glass everywhere, and there was a patch of dirt dug up in front of it, as you can see in this picture taken by Ivan. Asta a fost o fotografie făcută de Ivan. Not only was this an extreme eyesore, but this would also be freakishly weird of somebody to do. Dar cine ar face chestia asta, frățioare? Sunt niște lucruri atât de ciudate. Ivan immediately called his landlord and told him that he was not okay with that and that Sean was starting to weird everyone out. Și că și l-a sunat pe proprietar și a zis că, băi, uite ce s-a întâmplat. Sean ăsta e cel mai ciudat om din lume. Și că nu înțeleg ce face, e foarte, foarte ciudat. Uite ce a făcut, frățiorul, mi-a făcut mare... Habar n-am ce e asta, frăților. They told him they would address it. And so Ivan left it at that and went to work. Ok, și a zis landlord, adică proprietarul, a zis că bine, o să vedem ce facem. Nu a făcut nimic, vă dați seama. Some of the garbage had been moved to the side of the road, but no one was around. Ivan decided that it would be better to just go up to his apartment and not get involved anymore, since he was starting to feel like something wasn't right. Ok, și după când a ajuns acasă a văzut ceva gunoi pe jos și nimeni nu era, adică nu e ca și cum cineva a scos gunoiul să-l ducă undeva, nu era nimeni lângă, dar a zis că el nu bagă în seamă. A văzut, știți de la început, frăților, că Ivan ăsta e foarte pașnic și s-a dus sus în camera lui. Ivan was only in his apartment for about 5 minutes at most, before he started hearing yelling coming from outside the bedroom window. Ok, deci că el era în apartamentul lui și a început să audă cineva, că țipă cineva. Directed towards him, just loud yelling coming from outside. Nu țipa cineva la el, doar țipa cineva. When he looked outside his window, he saw Sean throwing the garbage from the yard into the street. He was freaking out, apparently yelling to himself. Then another one of Sean ăsta ci că a luat gunoiul ăla, l-a aruncat în stradă și țipa ca nebunul. What? Care-i treaba cu Sean ăsta? Ivan's neighbors, Mark, ran up to him and tried to calm him down. One of Ivan's roommates returns home at this time, and he decided to try to help calm him down as well. Ok, deci că Ivan ăsta s-a panicat, au venit alți vecini de acolo, nu știu ce, să-l calmeze pe ăsta. Bă, cine e regulă cu Sean ăsta? After a few minutes, things went silent other than the sounds of cars driving down the street. Ivan's roommate then came inside and started telling him about Sean's freakout outside. Sean had been yelling that he doesn't think he did anything wrong. By this point, it was clear that Sean was an unhinged individual. Ok, și roommate-ul lui, colegul de apartament al lui ăsta, al lui Ivan, i-a zis că l-a auzit pe Sean cum țipa și zicea, eu n-am făcut nimic, a greșit, nu este corect. What? So Ivan told his roommate to try not to interact with him if possible. Și a zis, bă, hai să nu mai avem nicio treabă cu el, să nu mai interacționăm cu ciudatul ăsta. Seemed to be getting worse and worse. It was only a few hours later that Ivan started to hear more yelling and even started feeling the building walls shake a little bit. Someone was arguing with someone. Și că cineva se certa cu cineva și auzea niște bătături, auzea niște țipete. Things were clearly getting physical, evident by all the noise and shaking. Bă, dar stai, Sean ăsta, fraților, dacă nu mă înșel, dacă am înțeles eu bine, nu sunt 100% sigur, e omul ăla care s-a mutat cu gagica sa, nu? O fi că se ceartă cu gagica sa, sau e altul. Nu știu dacă am înțeles bine. Ivan contemplated calling the police. A sunat la poliție, Ivan. Decided to text his neighbor Mark first, since he lived on the same floor as Sean. Mark didn't. Ci că mai era încă un băiat aici pe nume Mark, deci s-a mai umplut casa asta, care Mark ăsta stătea pe același etaj cu Sean. Text back right away. Mamă, și că i-a dat mesaj lui Mark să întrebe ce se întâmplă, că stătea pe același etaj cu Sean. Mark n-a dat mesaj din prima. Not until after things seemed to calm down. Mark told Ivan that Sean got into a huge fight with his girlfriend. Da, era Sean ăsta cu gagica, păi mi-am adus aminte bine. And Mark once again had tried to calm him down, and in response, Sean tried to fight Mark. Ok, bun, deci Sean ăsta se certa cu gagica sa, Mark a încercat să intervină să nu o moare pe aia și ăsta avea să se bată după cu Mark. Mark called the cops on him, and Sean ended up being taken to the station by the police. Ok, și Mark a sunat la poliție ăsta și Sean a fost dus la secție. Things didn't end there, though. Dar nu aici s-au terminat lucrurile. In fact, things only got worse. That Friday night, Ivan stayed at his girlfriend's apartment after the couple had a date night. Ok, deci că în acea seară Ivan nu era acolo la mansion, era la apartamentul lui gagică sa. When he woke up that morning at her place,
Ivan had a slew of messages and missed phone calls. Mamă, și când s-a trezit de dimineață la apartamentul lui gagică sa, da, deci nu mai era acolo, a primit foarte, foarte multe mesaje. When he opened up the first message from his roommate, the first thing he saw was a picture of fire trucks outside of their apartment building. Oh my god! Și prima poză pe care a primit-o a fost de la colegul lui de apartament și uitați-vă. Oh my god, fraților, pompieri aici. De ce? A încercat să dea foc la casă? Apparently Sean had burnt down his apartment. Și-a dat foc la apartamentul lui. Bro, what? Ivan's roommate said that only Sean's apartment was burnt up, but Ivan still rushed home after hearing that so he could figure out what exactly was going on. Bro, da, stai puțin, cum naiba dai foc numai la un apartament dintr-o casă? N-are niciun sens. De ce nu dai, adică, nu se extinde focul pe toată casa? When he got there, Mark and Ivan's roommate were standing on the porch. Sean claimed that something went wrong with his stove and that was it. But when the firefighters checked the building, they found that the vents around the outside of the house looked like they had been stuffed with towels and clothes. Oh my god, what? Deci, fraților, fiți atenți, deci uite, asta e o poză de acolo și Sean a zis că, nu, a luat foc pentru că cuptorul meu, s-a stricat ceva cuptorul, că 100%, în 2023, dacă ți se strică cuptorul, ia foc cuptorul, da. Dar, ci că pompierii s-au dus, băieți și fete, s-au uitat în venturi și au văzut că venturile, da, deci ventilațiile, au fost umplute cu haine și prosoape. Asta înseamnă că l-a pus haine și prosoape acolo ca să se extindă focul. Știți că în momentul în care e foc, nu pui haine și prosoape pe el, că se face mai mare. As if he were trying to keep the fumes from escaping. The cops were called, and Sean was taken away once again. Sean iar a fost luat la poliție. But still, that wasn't the end of it. Dar nu aici s-a terminat. Sean officially got evicted that week, and that following Monday, Mark had gotten word that Sean had been released from holding. Ok, deși că Sean desigur că a fost dat afară din chirie și Mark, adică băiatul care stătea pe același etaj cu Sean, a auzit că Sean ăsta a fost eliberat de la poliție. N-a mai fost reținut de poliție. All the tenants were a little nervous to hear that. Toată lumea era puțin așa ciudată. Tuesday night, someone had showed up to the building and busted a bunch of the windows around the apartment. Oh my god, și după a venit acasă aici și a spart, și cineva, zice că a venit acasă aici și a spart toate oglinzile care putea să le spargă. Sean ăsta. Very clearly tried gaining access to apartment 2. That someone was obviously Sean. There were also drawings, swastikas, and writings left on the back door. Oh my saying god. Pig, land is free, kill, and Roy. Mark had enough and filed for a restraining order against Sean. Oh my god, bă, ăsta a avut boală pe Mark, băi și fete, uite, ci că land is free, kill and Roy. Bro, și ăsta a luat un ordin de protecție împotriva lui Sean. Unfortunately, that only aggravated Sean more. Over the night on Wednesday, Sean would make another attack. Mamă, și ăsta iar a făcut un atac, bă, ciudatule! Ci că în Wednesday night, adică miercuri noaptea, iar a făcut un atac Sean. Up once again to a slew of texts. Mark and Ivan's roommate had apparently tried to wake Ivan up overnight, but he was in too deep of a sleep to hear them. Ivan opened up Mark's text since he saw he sent him the most messages, and there were a bunch of pictures attached. The pictures... Oh my god! Uitați-vă ce poze a trimis Mark la lui Ivan. Am încercat să-l trezească, însă la nu s-a trezit. Bro, i-a dat foc la mașină. Were all of Mark's car burned to the ground, completely destroyed. Sean was erratic and dangerous, and now all the tenants were living in fear of what he would Păi, dar și de ce nu arestează nimeni? next. The next night, all the tenants in the building had a meeting on the front porch. Ci că toată lumea din clădire au avut o întâlnire aici, pe terasă. Mark filled everybody in on all the information that he gathered on Ci Sean. că Mark le-a spus tot ce avea de spus. Apparently, Mark had been in contact with Sean's mother, who was trying to smooth things over by being transparent with Mark. Ok, și ci că Mark a vorbit cu maica sa lui Sean ăsta și că maica sa asta voia să calmeze situațiile și voia să fie transparentă. Probabil a zis că e psihopat, nu? He found out that Sean was planning on skipping town. Mark also managed to get footage of Sean walking over to Mark's car overnight and then walking away. There was a case here Uite, that asta e. didn't make anyone feel better about anything. As all the neighbors talked, everyone shared everything that they could. The woman in apartment 3 told everyone that one night,
She walked by her window only to see Sean out there, standing on the side of the building, using a bag of water that he filled with holes and just staring at her while doing so. Ok, deci că o femeie de la apartamentul 3, băieți și fete, într-o noapte s-a trezit, s-a uitat pe geam și l-a văzut pe Sean acolo, care umplea o sticlă cu apă, o pungă cu apă. Bă, ce-i neregulă cu omul ăsta? The woman in apartment 4 had been receiving stalker-esque notes and poems in her mail. Și că femeia de la apartamentul 4, uitați-vă toate apartamentele, femeia de la apartamentul 4 primea scrisori de la un stalker. Toată lumea era terorizată de Sean. The last bit of information given to Mark by Sean's mom was quite disturbing. Sean's mom said that he had been following Ivan, his roommates, Mark, and the woman in apartment 4. Not only that, but Sean had followed Ivan to his girlfriend's house. Oh my god, deci măsalul Sean i-a spus, o fică maică nu era de acord cu ce face fisul lor, i-a zis să aibă grijă pentru că Sean ăsta i-a urmărit pe toți, inclusiv pe Ivan la casa lui gagică sa. Și că și s-a uitat la ei pe geam. The man was dangerous and was now stalking him and potentially his girlfriend. For the next week, if Ivan wasn't standing guard on his front porch, he was checking in on his girlfriend's house. Thankfully, a few days later, the tenants finally got news that Sean had been arrested. Din fericire, fraților, peste câteva zile Sean a fost găsit și arestat. Shortly after that, Mark and half of the other tenants moved out of that building since they had enough. Ivan and his roommates have stayed living in the building to this day. Mamă, și că foarte mulți oameni, fraților, au plecat din această Mark și ceilalți au plecat din această clădire, dar Ivan a stat. Haven't had any issues since. Și că și încă stau acolo. Hopefully for their sakes, Sean won't be getting out of jail anytime soon. Bro, oh my god, băieți și fete. Wow, ce poveste. Bă, scrieți la comentarii, fraților, voi dacă ați dat de un ăsta ca Sean, da, de un vecin ca Sean, ce ați face?